No, hai, salut, eu sunt Gixi, iar astăzi o să vă arăt cum a fost pe drum către mare. Eu acum sunt acasă, abia ce am făcut un duș. Luăm deodorantul și ne dăm sub braț. Da, să vedem dacă pot cu mână. Așa. Agităm și am ajuns în cameră. Cam ăsta e și bagajul. Aici un triliard de fire. Aici Nintendo, parfum, ce nu încăput. Aici o perină și pasta. Nu, și periuța să o pun imediat. Pentru că, acum m-a spălat și, imediat o pun. Și astea sunt hainele cu care o voi duce mâine. Bine, mâine. Noaptea la 3. Am gătat baia, am și mâncat. Este ora 11 fără 20. Aici avem hainele, da, cu care mergem. Aici, dacă o să fie mai frig, o să-mi iau asta, dar sigur o să-mi iau că nu. Totuși 4 dimineața. Aici șapca, că nu mai am unde să o pun. Ochelari de soare, ceasul și laptopul. Nu cred că o să nu mai iau, că nu cred că o să am timp să mă uigem pe el. Aici geanta și nu. Am terminat și geanta, aici avem multe fire. Aici avem Nintendo, jocuri, din ăsta ca să pui pe televizor, pastă de dinți și mai multe. Și aici avem perina fără de care nu pot dormi. Bun, mi-am pus și alarma. Acum o salvez, dăm pe save. Bun, am și pe ceas și pe telefon. La 3:35. Bun, eu acum mă uit pe televizor. Verișoara mea se uită pe telefon. Și ne trezim la 3. Vă salut. Pa! Ne vedem în 4 ore. Pa! E ora 12 noaptea. De vreo 10 minute nu mai am somn și acum am venit la baie, iar apoi mă culc iarăși la loc. Ok, ne vedem pe la ora 3:30. Pa! Viața, e ora aproape 4 și acum îmi pun încărcătorul. Am o față, te zici că e mumie. Mi-am luat pantaloni, mai trebuie să-mi iau tricoul și bluza. Pregătit de vacanță, baby? Imediat luăm bagajul și ne pornim la drum. Ne luăm și ultimul bagaj, ne luăm rămas bun de la casă și mergem la mare! Yeah! Și ne urcăm în mașină! Bun. Gata. Am urcat. Am venit să mai luăm pe cineva și imediat mergem către drum. Nike. Și am ajuns, acum încarc valiza și mergem la hotelul Meduza. Am ajuns, ne-am pus un pic să dormim și acum iar mergem la piscină tura asta, nu la plajă. Am zis că mergem la piscină, așa că am venit să ne schimbăm. Și acum sunt în baie, cam așa arată baia, e destul de mică, dar e ok. Mergem la piscină? Hai, ce rece!
mele să căutăm înghețată, dacă are. Suntem aici la un biliard cu prietenii, eu dau. Ne-am băgat și la un ping-pong. Hai! În hotel, vă las că sunt foarte obosit, mi se închid ochii. Apropo, eu bătut Spania pe francez de s-o căcat pe ei. Deci, ne vedem mâine cu ziua 2. Pa! M-am schimbat și am ajuns la mâncare. Am luat aici o omletă, 2 cârnăciori, 2 cremvuști și pâine și o furculiță. Am gătat să mănânc, acum am venit la baie pentru că m-am trecut o treabă și imediat mergem la mare. Apropo, e ora 10, bine, 9:53, 10 fără 7 minute. Mergem în cameră să luăm costumul de baie. Mi-am luat slipii de baie, acum îi îmbrăcăm și mergem la plajă pe mare, pe plajă la mare. Bun, bă, acum am venit de la mare și de la piscină, că am fost și la Șila, adică în aceleași locație. Și acum mergem să ne schimbăm și mergem la prânz. Apoi mergem iar în sala de jocuri, la păcănele, glumesc. Am ajuns la masă și mi-am luat piure de cartofi, cotlet și pâine. Acum mergem după suc și apă. Suntem aici la un ping-pong cu cineva, dar trebuie să vină greu. Ne băgăm și la un biliard. Ne-am luat farfurie și acum mergem să ne punem în care. Bă, am terminat de mâncat, acum suntem în lift. N-am reușit să filmez deoarece s-a întâmplat ceva, habar n-am ce, și toți oamenii se speriau, alergau pe acolo și na. Și eu m-am speriat cât de cât. Bun, mă duc să fac baie și apoi ieșim în oraș. Pa! Ne plimbăm pe afară și acum mergem prin oraș.
mergem la piscină. Suntem în lift. Acum coborăm la 0 și mergem la piscină. Dar la ora 4, acum e 3 și 45 de minute, mai stau 15 minute la piscină, la ora 4 mergem la Mamaia. Acum se deschide liftul. Hai să intrăm, să intrăm. După aia. Ok, good. Era 50 de Însă aici... Ce mă bate? Da, ăla a fost înainte, ăla cu gheață. Ok. Asta să fie și la Asta era. Ok? Mickey Mouse. Așa alege frumos, auzi? Mickey Mouse, super! Misca, misca, Mickey Mouse! Haideți cu spatele! Ce faci, Fadi? Ai venit rău? Uite, uite, uite! Ia, ia, ia! Salam alaikum. Ăla de reclamă, da? Nu ai nevoie de ele. Dacă vii și tu! Hai, Alex, dă-te cu fixa! Dacă ți ca asta... Să știți cum părăți-vă mama la noapte! Hai, mai urâte! Mă, ca să uite la... Thank you.
Leti, mai reziști? Hai, Oane, să dăm și noi acum. Noi doi. Azi e ultima zi, ne-am trezit dimineața, ne-am făcut bagajul și acum ne luăm hainele deoarece mergem la plajă sau în piscină pentru ultima oară. Bă, am ajuns acasă, ceasul e 6:24 și acum mergem să ne culcăm. Pe fundalii cățelușul meu se bucură că am venit. Eu vă las acum, mă duc la culcare. Cu voi a fost Gypsy, ne vedem povestea următoare.